găsit la un nou vlog. Astăzi ne vom juca de la Brainrot. După cum vedeți, este eventul de phishing. Și mă gândeam ca tot dosarul ăsta plus ăsta de la tot ce este aici să fie împreună de la toate. Și cam dă vreo 20 de mă. Și mă gândeam că luați combiul ăsta. Cu Greyboss-ul ăsta facem giveaway, adică la 100 de abonați dăm giveaway ăsta. Și mă gândeam că cu ăsta să facem un trade. Ăsta 227.5 mă. Și să facem noi trade-ul de spaghetti toalete 175 mă. Și ESOC Gold 37.5 mă. Sau la grande. Sau la grande Yin Yang. Sau la Spaghetti Grande. Asta aș vrea să scrieți voi în comentarii. Că nu prea știu ce să cer cu asta. Eu am mai rămas cu loscombiul ăsta. Că am făcut trade cu 6-7. Chiar acum mi-a recuperat 6-7-ii. Și ce putem face acum? Nimica. Doar să bag eu așa la 3, dar chiar nu. Dacă bag eu 150 cu 63 ar veni 200. Nu, deci rămâne fix așa cum am zis. Spaghetti la grande, Inghia, ESOC Gold sau la Spaghetti Grande. Doar 2 pot să dau. Adică, da, doar 2. Și sper să pot să vă dau, adică să și gen să puteți să faceți și trade-uri. Și dacă eu vreau să fac giveaway cu ăsta, gen ca să putem să facem gen la 100 de abonați, 50 ar trebui, dar eu dau 100 giveaway asta cu 100 de abonați. Și dacă vreți, da, așa cum am băgat, aș putea să mai adaug ceva de aici, dacă vreți, atâta tot. Și da, eu sper să vă strângeți 100 de abonați până sâmbătă, că trebuie să fac live cu gen live-ul o să fie gen așa de stil la Brainrot, să fie când va fi admin abuse, o oră înainte, că va fi la 10 sâmbătă. Mie oarece nu trebuie pentru report. Ia să vedem. Pac rămas și 100, ok. Ia la index ce avem. Deci avem felul următor. Astea care nu ne interesează. Aici, Los Mateos am avut
Și astea și Los Tortus. Dar chiar nu știu unde mi-e asta. Am dat-o la un trade. Da, am făcut la grande și am los 9 la grande. Uite, la grande ăsta am făcut și un trade cu Los Combi, Los Mobilis, l-am avut și pe ăsta, Meteira, Esoc. Mai dăm la secret combinațiune. Și știți aici. Știi ce am făcut eu? Deci, am dat gen la secret combinațiune, că mi-a picat dintr-un secret lucky block și am dat pentru Esoc, Esocul ăsta, un Esoc gold, spaghetti toaletti, gold și la Spocky grande, gold. Și uite, pe ăsta, pe ăsta, pe ăsta și pe ăsta. Deci, și dacă nu vrea să mi-l dea înapoi, că gen nu vrea să mi-l dea, că a trecut o zi, 20 de ore, că gen eu îi dau preinoți înapoi, dar nu vrea să mi-l dea. Așa că și uitați. E să pescuim și noi așa, de plictiseală. Scoala nana. Dacă mi-a picat, cred că pică secret acum. Orcalita orcala. Bun. Să nu le iau. Le vând. Că care să fac cu ele. Chiar indexul. Nu mai este aia de apă. Trebuie să fac baza de apă. Da, chiar. Radioactivul trebuie gen toată baza de radioactiv. Doar 75. Nu știam că doar 75. Și ca să vedeți, aseară am pierdut cruțările crocodila. Că mi-a cerut mi-a cerut-o cineva la index, el mi-o dădea înapoi, dar a uitat cu are, a intrat pe un copil, cred, și i-a furat-o, că să la crocodila radioactiv dădea 25 pe 5 și la asta am dat rău. Nu știu, uite, 6-7 mă, că și le am totuși. Și pe aici n-am nimic, gen doar... doar așa. Ok. Deci să nu uitați, acesta a fost videoclipul meu de azi, sper că v-a plăcut. Apasă și să nu uitați să dați oferte pentru Six7, Meteira, Burrito Bandito și dacă vreți și pe Los Combi, dar pe Los Combi aș vrea să dau spaghetti
Spaghetti și la spaghetti grande sau e soc curt. A fost Madalin, pa, pa.